Salutare tuturor! Bine v-am regăsit! Eu sunt Maria și astăzi vă voi prezenta Samsung Galaxy Tab S4. Sunt foarte încântată să o scot din cutie, aud numai lucruri foarte bune despre ea, are și multe funcții interesante, dar hai să despachetăm și vorbim pe parcurs. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Aceasta este cutia, este neagră cu Tab S4 scris cu albastru, conține S Pen, AMOLED, 64 GB și Long Term Evolution. Hai să vedem dacă mai sunt informații interesante pe aici. Un S Pen desenat pe partea stângă, informații despre procesor și benzile GSM și 4G, nimic și informații generale pe spate. Hai să vedem ce este înăuntru acum. Maculatura care este în română, cleme și rezerve pentru pix, pentru stilou. Stiloul care de asemenea este învelit. Se simte bine, este elegant, este ușor, se simte ca un stilou normal. Îl vom încerca mai târziu. Încărcătorul care suportă fast charging, 9 V 1,67 amperi sau 5 V 2 amperi și cablul de transfer de date USB tip C. O să păstrăm pixul ca să ne jucăm cu el mai încolo și acum haideți să scoatem tableta din folia de protecție. Arată foarte bine, elegant, spatele de sticlă. Se simte echilibrat, are 10,5 inch diagonală, adică aproximativ 27 de centimetri, 24,9 cm lungime și doar 7,1 mm grosime, adică mai subțire decât unele telefoane. Greutatea este de 482 de grame, materialul este din aluminiu, spatele, după cum am spus, de sticlă. Pe partea dreaptă avem butonul on-off, butonul de volum, partea stângă este dedicată accesorilor, iar pe spate avem USB tip C și jack-ul pentru căști. Și de asemenea avem cele 4 difuzoare, câte unul în fiecare colț al tabletei. După cum putem vedea, nu are buton de home fizic pentru că nu are opțiunea de deblocare cu amprentă, dar folosește în schimb recunoaștere facială și scannerul de iris. Are și opțiunea de scanare inteligentă care folosește atât face recognition cât și scannerul de iris. Ce îmi place foarte mult la ea este bateria foarte puternică de 7300 mAh care să poată susține multe ore de lucru și entertainment. Degeaba este foarte performantă dacă se descarcă imediat, pentru că asta ar face-o neproductivă, dar nu e cazul, pentru că bateria aceasta ține până la 14 ore, chiar 16 zic ei, deci un sezon întreg pe Netflix, ceea ce este destul de incredibil. Și se încarcă în doar 3,5 ore. Se poate folosi pe orice orientare, răspunde foarte repede, dar pentru moment haideți să o lăsăm pe landscape. Am descărcat AIDA 64 pentru că informațiile sunt puțin mai precise decât ce găsim pe internet. Și aici putem să vedem memorie internă 64 GB, susține până la 400 GB cu ajutorul unui card de memorie microSD. Procesorul este Snapdragon 835 cu tehnologia de 10 nanometri, octa-core cu memorie de 4 GB de RAM și urcă până la 2,3 GHz, ceea ce înseamnă că va merge rapid în aproape orice aplicație. Acceleratorul grafic este Adreno 540 și, surpriză, rulează chiar și Fortnite, ceea ce este foarte tare pentru o tabletă, este chiar una dintre primele care suportă așa ceva. Dar de departe, cea mai mare calitate a acestei tablete este versatilitatea ei. Se poate transforma cu ușurință de la un dispozitiv de pierdut vremea și distracție la unul foarte productiv și funcțional, bineînțeles intrând în funcția DeX, care se află chiar aici în setări.
Modul DeX permite utilizarea tabletei ca un desktop, eliminând nevoia de a mai căra constant un laptop după tine pentru treburi care nu necesită neapărat performanța unui laptop. În partea de stânga avem bara de navigare, aplicațiile deschise rămân de asemenea în bară, iar aici avem uneltele, informații generale, Wi-Fi, semnal, baterie și chiar aici avem print screen-ul foarte la îndemână și putem desena direct pe el. Și acum hai să ne uităm puțin la testele sintetice, le am deja aici în bară. În Antutu a scos 196.493, iar în Geekbench 1883 single core și 6375 multicore. După cum puteți vedea, ferestrele se pot mișca ca și pe un desktop. Haideți să ne și jucăm acum, dar în modul DeX se deschide într-o fereastră și aș vrea să fie full screen, deci haideți să ieșim de aici. Nu mă pricep foarte bine la gaming, însă pot spune cu siguranță că acest dispozitiv rulează fără nicio problemă PUBG. Experiența de gameplay nu a fost întreruptă și m-am putut bucura de o sesiune de joc fără sacadări. Desigur, ca în orice aplicație care consumă multe resurse, micile întreruperi și-au făcut apariția, însă nimic grav s-au de luat în considerare. Și acum haideți să vorbim puțin și despre cameră. Cea de pe spate este de 13 megapixeli cu f1.9, dar mai tare este cea de pe față de 8 megapixeli, superioară altor tablete și clar incomparabilă cu camera unui laptop. Filmează Full HD pe față, iar pe spate 4K. Cât despre sunet, calitatea sunetului este foarte performantă, cele 4 difuzoare sunt branduite de AKG, deci calitatea ar trebui să fie îmbunătățită, plus sistemul Dolby Atmos Surround care te pune fix în mijlocul acțiunii. În concluzie, nu prea sunt multe lucruri negative de spus despre ea, raportul preț-calitate este ok, este oarecum comparabilă cu un iPad Pro, însă fiind foarte diferite, comparația nu este tocmai corectă. Dar Samsung-ul are și stiloul inclus, ceea ce iPad-ul nu are. Partea bună este că chiar dacă nu ești un mare fan al tabletelor sau al Android-ului, dar totuși ai nevoie deoarece călătorești sau ai nevoie de ceva mai ușor de folosit decât un laptop, atunci Galaxy Tab S4 este o soluție foarte bună. Faptul că poți conecta mouse-ul și tastatura te poate face de dorești să uiți că ești pe o tabletă. Ea a fost gândită pentru productivitate, având o performanță generală bună, super experiență video, filmare 4K, cameră de selfie de 8 megapixeli și multe alte funcții interesante. De data aceasta Samsung a făcut o treabă foarte bună. Până data viitoare ne poți spune opinia ta în secțiunea de comentarii și nu uita să verifici descrierea pentru prețuri actualizate și linkuri utile. Eu am fost Maria, pe curând!